Bună, sunt Striker 1 și bine v-am regăsit din seria mea de Minecraft 1.5, episodul 4. Astăzi vreau să mergem la vânătoare, de fapt în explorare, dar o să vânăm. Nu știu dacă chiar mâncare, dar vreau să iau și niște chestii de pe drum, dacă găsim. Poate găsiți ceva pumpkin, să facem fermă. Da, și de trecută s-a închis iar. Deci toate o să fie de 10 minute. Poate găsiți ceva templu, ar fi ceva. Da, e server destul de populat, cred că a găsit unul. Da. Nu știu dacă vedeți, dar am armură de iron. Hai să tăiem și niște copaci, că nu prea mai avem lemn. Și creeperii ăștia nu știu ce tot au. Dar nu pușcă, e un mod, știu. Și timberul. Și cred că imediat o să pun și toate videourile la render. Și Dani nu vrea. El aduce decât resurse și atâta. Și a plecat. Dar nu știu unde a luat diamante. Că nu cred că le-a găsit el. Ori a fost la shop. Ori s-a milogit. Bă, ce mă enerveze. De fapt, stai, dăm gunpowder-ul. Gunpowder-ul, cum am zis. Așa. Și mă gândesc ce să mai facem noi. Fermă, da, fermă. Dacă mai are și în deșert, luăm și mult nisip și azi cred că o să se numească și așa și acest episod. Cred că se va numi resurse, cu titlul resurse sau nu știu. În fine, avem destul lemn? Da, prea mult lemn. Acolo e o junglă, cred. Da, e o junglă. Mi-a nisip din deșert. Uite și o casă. Oare are protecție? Dar chiar are protecție, cu ce se face? Are protecție. Ce tare. Sau poate e ceva varp, nu știu. Da, nu cred. Serverul vi las în descriere, da. În episodul numărul 2 o să vi las. De fapt, a fost 2. O să vi las în... Eu până acum eu n-am pus niciun episod la render. Am zis, nu, hai să fac prima oară câteva episoade și pe aceea le pun. Le pun pe toate. Eu știu că nu durează mult. Cât nisip aici. Dar nu-l iau. Îl iau numai ala din deșert. Că ăla îmi place. Toate sunt la fel, dar nu îmi place acum mai mult acolo. Wow, uite și înghețată apa. Și sper să meargă cumva tech-ul sau tehnicul sau ceva. Orice să meargă de pe tech-it, aș fi foarte bucuros. Că aș face imediat videouri. Uite altă casă. Palat. Și eu m-am gândit să fac un palat de ăsta, dar am zis că durează foarte mult. Dar după ce am văzut că e timberul și nu. Are protecție. În fine. Iară câmpie, iară câmpie. Da, de ce n-alergăm chiar? Că mâncare avem, nu? Da. Cât spui. Nu iau. Deocamdată. Sau câțiva. Sonorul e bine.
Mi s-a părut că copacul ăsta e lipit. Bă, dar nu găsim deșert sau pumpkin. Dovleci. Trebuie niște dovleci pentru fermă. Dacă nu mă duc в camera. Sau iau de la shop. Da, asta e ultima variantă. Nu, probabil o să mă duc. Probabil o să mă duc в camera. Dacă nu o găsim acum. Serverul are și jail. Oh, oh. Ce bine că am armură. Și cred că prin episodul 10 o să merem... Nu. Stai, ăsta e episodul 6. Cred că în episodul următor... Merem la minat, dar mult. Să găsim diamante. Și redstone. Am văzut în 1.5 că e bloc de redstone, dar nu știu la ce folosește. Trebuie să mă duc pe wiki să mă mai uit. Am văzut că e și quartz. Hai. Hai. Cazi. Iar e lag. O, lasă. În fine. Și pare rău dacă se episoade doar de 10 minute, dar trebuie să fac ceva cont pe Bandicam sau ceva de genul. Și da. Totul să-mi vede serverele. Astea serverele mele. Astea cele de pe single. Minecraft 1.5, scuzați că ăsta a fost un episod mai scurt, dar oricum trebuie să plec undeva și acum dacă mă bag îmi vedeți parola și nu trebuie. Deci prima oară vă spun bye-bye pentru că nu v-am spus până acum niciodată bye-bye pentru că tot s-a închis. Deci eu am fost Striker 1 și eu vă spun bye-bye.